După scrutinul de duminică pentru alegerile locale, partidele politice din România își evaluează rezultatele și își ajustează strategiile pentru viitoarele provocări electorale. În contextul în care românii sunt așteptați din nou la urne în septembrie pentru a-și alege președintele, primele repoziționări și calcule politice au început să apară. PSD-l vede pe Marcel Ciolacu potențialul candidat la președinție. Vicepreședintele PSD Mihai Tudose a subliniat că această decizie este în curs de evaluare și va fi discutată în cadrul unei decizii colective a partidului. Citez: este evident că această decizie colectivă trebuie să țină cont și de elementul de voință al președintelui partidului, fiindcă nu poate să candideze împotriva voinței lui. Dar, ca să folosesc din nou un termen consacrat în ultima perioadă, domnul Ciolacu este candidatul nostru, a afirmat Mihai Tudose. Tudose a abordat și subiectul rezultatelor recente ale alegerilor locale, răspunzând la afirmațiile conform cărora toate partidele ar fi câștigat. El a folosit o metaforă pentru a explica viziunea PSD. Citez: unii au comparat o furnică cu un armăsar și au spus că furnica e mult mai importantă, care are mai multe picioare și oricum poate să-și care de 100 de ori propria greutate. În regulă, să-și facă toți analiza cum vor. Cert este că PSD este mulțumit de rezultatul alegerilor. Marcel Ciolacu, președintele PSD, a menționat luni că nu exclude de posibilitatea ca PSD și PNL să aibă un candidat comun la alegerile prezidențiale și o listă comună la alegerile parlamentare. Cu toate acestea, el a subliniat că PSD momentan a câștigat alegeri și că este foarte puțin probabil ca PSD să renunțe la candidat, ținând cont că chiar le-a câștigat. Această deschidere spre o alianță reflectă dinamica actuală a politicii românești, unde partidele încearcă să găsească cele mai eficiente strategii pentru a-și maximiza șansele la următoarele alegeri. Cu toate acestea, decizia finală va depinde de discuțiile interne și de negocierile strategice care vor avea loc în următoarele săptămâni. Alegerile locale desfășurate pe 9 iunie în județul Gorj au stabilit conducerea celor 70 de localități pentru următorii 4 ani. Scrutinul a înregistrat o prezență semnificativă la urne, cetățenii din Gorj votând pentru primarii care să le reprezinte interesele la nivel local. Lista completă a primarilor la nivelul județului Gorj după numărarea voturilor este: Albeni Marius Cristinel Țârcomnicu, PNL, Alipeș Daniel Floarea, PNL, Aninoasa Marius Dimulescu, PNL, Arcani Aristică Coiculescu, PSD, Baia de Fier Dumitru Turbăceanu, PSD, Bălănești Ovidiu Pungan, PSD, Bălești Mădălin Ungureanu, PSD, Bărbătești Adrian Mangu, PSD, Bengești Ciocadia Victor Giogea, PSD, Berlești Iulian Berlescu, PNL, Bâlteni Marius Popescu, PSD, Bolboș Gheorghe Știoclei, PSD, Borăscu Constantin Țucu, PSD, Brănești Gheorghe Stoichițoiu, PSD, Bumbeș Pițic Irina Cojocaru, PSD, Bustuchin Ion Ciocea, PSD, Câlnic Dumitru Vulpe, PNL, Căpreni Augustin Radu Bârdăcel, AUR, Cătunele Florinel Țuilă, PSD, Ciuperceni Matei Claudiu Dragotă, PNL, Crasna Aurel Vanvu, PSD, Crușeț Teodor Godeanu, PSD, Dănciulești Marius Dumitra Bădescu, PSD, Dănești Silviu Filip, PSD, Drăgotești Vili Pasăre, PSD, Drăguțești Dumitru Ion Popescu, PSD, Fărcășești Constantin Drăgoescu, PNL, Glogova Gheorghe Arpredi, PSD, Godinești Comana Urariu, PSD, Hurezani Gheorghe Cârstea, PSD, Ionești Sorin Lambu, PSD, Jupânești Ion Gârniceanu, PSD, Lelești Laurențiu Turcilă, PSD, Licurici Vasile Măciucă, PNL, Logrești Adela Țana, PSD, Mătăsari Gheorghe Gașpăr, PSD, Mușetești Ion Cosmin Băban, PSD, Negomir Tudor Oiță, PSD, Padeș Mihăiță Gabriel Troacă, PSD, Peștișani Cosmin Pigui, PSD, Plopșoru Ștefan Șoșoi, PNL, Polovragi Gheorghe Epure, PSD, Prigoria Cătălin Claudiu Bogdan, PSD, Roșia de Amaradia Liviu Cotoșman, PNL, Runcoadi Câmpeanu, PSD, Săcelu Gheorghe Dumitrelea, PNL, Samarinești Iulian Georgescu, PNL, Săulești Constantin Drăghici Ruxanda, PSD, Schela Gabriel Deteșan, PNL, Scoarța Ion Stamatoiu, PSD, Slivilești Sorin Bucurescu, PSD, Stănești Constantin Bicheru, PSD, Tejar Ion Budilică, AUR, Stoina Marian Fota, AUR, Țânțăreni Robert Șutureanu, PSD, Telești Romulus Bâldea, PSD, Turburea Ion
Bârcă PSD, Turcinești Ion Dijmărescu PNL, Urdar Mihai Calotă PNL, Făgiulești Constantin Pârjol PSD, Vladimir Marius Vijulan PSD, Târgu Jiu Marcel Romanescu PSD, Turceni Constantin Popescu PNL, Novaci Dumitru Leuștean PSD, Motru Cosmin Morega PSD, Rovinari Robert Filip PNL, Tismana Narcis Petre Remetea PSD, Târgu Cărbunești Dănuț Birou PSD, Țicleni Constantin Radu PSD, Bumbești Jiu Constantin Bobaru PSD. Rezultatele acestor alegeri reflectă nu doar preferințele politice ale locuitorilor, ci și dorința acestora de a avea lideri locali dedicați și capabili să adreseze nevoile comunității. Ministerul Educației a publicat calendarul oficial pentru evaluarea națională 2024 adresată elevilor de clasa a 8-a, un moment crucial în parcursul lor educațional. Înscrierile gestionate automat de secretariatele școlilor vor începe pe 11 iunie 2024 și se vor încheia pe 14 iunie când elevii termină cursurile. Evaluarea națională va debuta pe 25 iunie cu proba scrisă la limba și literatura română, urmată de matematică pe 27 iunie și limba maternă pe 28 iunie, pentru elevii care studiază în limba maternă. Primele rezultate vor fi afișate pe 3 iulie până la ora 14. Un nou element introdus de minister este aplicația digitală pentru administrarea și valorificarea rezultatelor, care va asigura colectarea sigură a datelor și va facilita accesul rapid la informațiile de evaluare, optimizând controlul calității. Calendarul detaliat este următorul: 11-14 iunie 2024, înscrierea la evaluarea națională. 14 iunie 2024, încheierea cursurilor pentru elevii de clasa 8-a. 25 iunie 2024, proba scrisă la limba română. 27 iunie 2024, proba scrisă la matematică. 28 iunie 2024, proba scrisă la limba maternă. 3 iulie 2024, afișarea rezultatelor înaintea contestațiilor până la ora 14. 3 iulie 16, 19 și 4 iulie 2024, 8-12, depunerea contestațiilor. 9 iulie 2024, soluționarea contestațiilor. 9 iulie 2024, afișarea rezultatelor finale după soluționarea contestațiilor. Elevii și părinții trebuie să fie pregătiți pentru un calendar strâns și să urmeze cu atenție toate datele anunțate de Ministerul Educației. Procesul de încărcare a cardurilor pentru voucherele de alimente va avea loc între 14 și 25 iunie 2024, conform anunțului făcut de ministrul Căciu. Acest sprijin guvernamental este destinat următoarelor categorii de beneficiari: persoane cu handicap grav, accentuat sau mediu, cu venituri lunare proprii de maximum 2000 de lei, familii cu cel puțin 2 copii în întreținere, cu venituri lunare pe membru de familie de maximum 675 de lei, familii monoparentale, cu venituri lunare pe membru de familie de maximum 675 de lei, familii și persoane singure care beneficiază de ajutor de incluziune, conform legii numărul 196/2016. Pensionari din sistemul public de pensii, pensionari aflați în evidența caselor de pensii sectoriale și beneficiari de drepturi speciale, cu venituri lunare de maximum 2000 de lei, persoane fără adăpost, conform reglementărilor legale în vigoare. Cardurile încărcate cu vouchere vor putea fi folosite pentru achiziționarea de alimente sau mese calde. În anul 2024, valoarea nominală a acestui sprijin material va fi de 250 de lei, distribuit odată la fiecare 2 luni. Acesta a fost InfoPlusul de astăzi. Toate cele bune! Imobiliare. O nouă imagine. Vinzi, cumperi sau închiriezi, Domina Imobiliare te sprijină.
Domina Imobiliare. Inovare în imobiliare. Yo, what's up? Baby, let's go! Inspire everywhere. A film produced by Inspire Pictures. Accesează mertecom.ro. Produse profesionale pentru curățenie și igienă. La noi găsești o gamă diversificată. Comanda acum! Alege produsul dorit, adaugă-l în coș și plasează comanda. Livrarea produselor se face în 24 de ore. Îți mulțumim! Accesează mertecom.ro.